Bun găsit, oameni buni, la o nouă ediție a emisiunii Spirit și Credință, o emisiune realizată de TVR Iași în colaborare cu Mitropolia Moldovei și Bucovinei, o ediție astăzi în care ne propunem să pășim cu delicatețe printre ridurile și surâsurile vârstnicilor, printre bucuriile și suferințele acestora, bucurându-ne de prezența în studio a unui părinte care își petrece foarte mult timp din viața sa printre bunicii acestui neam. Este vorba de părintele Ilarion Mâță, de la Hârja, din județul Bacău, consilier social-filantropic al Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului. Părinte, sărut mâna, bine ați venit la TVR Iași. Bine v-am găsit, mulțumesc mult pentru invitație. Părinte, de când ne-am întâlnit ultima oară, a trecut ceva vreme. Între timp, vârstnicii sunt mai în vârstă și noi suntem un pic mai în vârstă. Chiar așa, când simțim că suntem bătrâni? Așa cum spunea Părintele Patriarh Daniel, suntem tineri de diferite vârste. Niciodată nu te poți simți vârstnic dacă sufletul ți este tânăr. Cred că depinde de fiecare dintre noi. Am întâlnit mulți tineri îmbătrâniți și mulți bătrâni foarte tineri, care sunt implicați în viața socială, foarte dinamici, întreprinzători, angajați în viața comunității. Cum sunt vârstnicii de la dumneavoastră, de la centru, de la Hârja? Sunt oameni frumoși, oameni care l-au găsit pe Dumnezeu, pentru că este un centru medico-social rezidențial pentru persoane vârstnice care aparține bisericii și care, în primul rând, găsesc zilnic liturghia, ceea ce este cel mai important pentru un om care se pregătește de marea trecere și care e conștient, acel om, de momentul prezent care trebuie să-l dedice total lui Dumnezeu. Oamenii sunt frumoși pentru că își găsesc liniștea și împăcarea cu Dumnezeu și cu semenii acolo. Au creat o familie. Suntem o familie, de fapt. Câți vârstnici aveți în cadrul centrului? Ansamblul rezidențial deține 105 locuri. Și locuri libere? Nu. Nu mai aveți. Suntem capacitate maximă și de multe ori ne gândim că noi suntem a doua familie pentru ei. Poate chiar prima pentru unii dintre ei, din păcate. Știu că există problema asta, că în societatea noastră ai dus vârstnicul, l-ai lăsat la centru și după aia Domnul știe când mai e vizitat de copii, de nepoți, de prieteni. E problema asta în continuare sau? Pentru unii dintre ei, da, este o problemă, pentru că noi deținem și locuri sociale. Acolo ajung oamenii de pe stradă, oamenii care nu mai sunt primiți în spitale sau sunt mutați de la o secție la alta și managerul ne sună disperat sau un primar care apelează la noi pentru că nu mai are o locuință unde să trăiască acel bătrân, dar majoritatea dintre vârstnicii noștri au familii. Din păcate, ajung la noi forțați de trei mari împrejurări. Boala foarte gravă, adică ajung la dependență totală de îngrijire medicală. A doua cauză este singurătatea, pentru că acești copii care totuși le poartă de grijă sunt plecați departe, fie în afara țării, fie lucrează în marele orașe, iar la țară nimeni nu le deschide ușa acestor bătrâni și sunt nevoiți să-i aducă la noi. Și a treia cauză este cea legată de boala în sine, dacă este boala de demență, Alzheimer sau bolile care sunt degenerative și nu mai pot fi ajutați la momentul respectiv acasă, se simte nevoia transferului într-un centru specializat. Deci, împreună cu singurătatea, cu familia care îi determină să ajungă acolo, iată că sunt forțați de împrejurări, cele trei împrejurări pe care vi le-am spus, din păcate. Ați vorbit de boală. Trecem și prin această temă să o discutăm, chiar dacă nu e foarte plăcută. Ne gândim și la faptul că 2024
a fost declarat drept anul magial al îngrijirii și pastorației bolnavilor în Patriarhia Română. Și vă întreb dacă la centrul dumneavoastră aveți personal medical care se poate îngriji de cei pe care îi aveți acolo, și lărgesc un pic întrebarea să întreb de fapt câți oameni, câți angajați, câți responsabili, mă gândesc, poate aveți și voluntari, sunt în cadrul centrului de la Hârja. Da, pentru cei 105 vârstnici avem 60 de angajați permanent, 20 de colegi care sunt cu anumite contracte parțiale pentru o perioadă determinată, sau sunt anumiți specialiști care vin câteva ore pe zi sau anumite interval de timp pentru a răspunde nevoilor medicale sau psihologice ale lor și sociale în același timp. Și voluntari avem destul de mulți, studenții facultății noastre de teologie, Dumitru Stăniloae din Iași, sunt 3 licee din orașul Onești și câteva asociații de tineret care furnizează această masă de voluntari. E, într-adevăr, zilnic avem voluntari, putem spune, mai ales weekendul, care e plin de voluntari. 20-30 de voluntari într-un weekend și în timpul săptămânii studenții care vin în practică de specialitate la noi, vin cu un coordonator și sunt oarecum ajutați să-și identifice drumul spre asistența socială. Da, avem mulți voluntari. În total suntem în jur de 100 de oameni, să zicem, adunați în jurul acestor vârstnici. Cât de deschiși sunt tinerii să vină să dea o mână de ajutor, să facă astfel de activități de îngrijire a vârstnicilor? Da, cred că la prima vedere ar părea că e o întrebare care nu prea are răspuns, că n-ar fi interesați, că răspunsul să fie foarte categoric. Nu, sunt interesați. Sunt foarte interesați și foarte plăcut, impresionați de ceea ce aud, ceea ce văd acolo. Avem profesori universitari care sunt îngrijiți, ingineri, medici, oameni din diferite domenii de activitate și sunt o resursă inepuizabilă de înțelepciune. Și pentru că acești tineri găsesc înțelegere și găsesc un strop de înțelepciune la o discuție cu un vârstnic înțelept, deștept, un om care a trecut prin viață, n-au cum să nu se îndrăgostească de acel moment și de acei oameni. În acest motiv pot să spun că tinerii chiar sunt căutători ai drumului vieții și vin cu mare drag la noi. Pentru prima dată e un impact destul de mare asupra lor, imaginea suferinței, după care se obișnuiesc. Le spunem că vom ajunge și noi probabil în acea situație, dacă nu poate chiar mai rău. Trebuie să accepte bătrânețea ca fiind o etapă normală a vieții lor și să promute sau să preia de la bătrân ceea ce este mai valoros și să-și îmbogățească experiența de viață prin întâlnirea cu acești oameni minunați. Deci vin cu reținere și după aceea nu mai scăpăm de ei. Cam asta este ideea cu tinerii voluntari. Caută să revină de fiecare dată, încât noi, ca centru, nu suntem noi capabili să oferim un cadru instituțional pentru a îi primi pe toți voluntarii care se înscriu pe listele noastre. Da, e îmbucurător acest lucru. Nu era deloc o întrebare cu o tentă negativă asupra acestui aspect, ci m-am gândit mai mult la faptul că tinerii de astăzi poate sunt un pic mai comozi, un pic mai absorbiți de tehnică și atunci are de suferit un pic zona practică de implicare efectivă. Însă, așa cum ați spus, și noi aici la Iași ne bucurăm, iată, la acest mare eveniment care e Hramul Sfântei Cuvioase Parascheva, de un număr foarte mare de tineri care se oferă voluntari și, așa cum spuneați, nici noi aici nu reușim să primim pe toți cei care doresc să se alăture acestui fenomen, ci ei, odată ce au intrat în acest parcurs al voluntariatului, rămân de la an la an și nu se mai eliberează locuri pentru a veni, locuri foarte multe pentru a veni alții. Puteți să ne spuneți o poveste în care
nu știu, s-a legat o relație sau un tânăr s-a atașat de bătrânii de la centru? Sigur, cum să nu? Sunt foarte multe. Cred că zilnic avem astfel de experiențe. Mi-aduc aminte acum de un bunic, într-adevăr cadru didactic, un om foarte înțelept, profesor de matematică, care a rezolvat o problemă care nu a reușit în... Pentru că noi avem schimbul intergenerațional și avem centre de zi, copiii cu vârstnici stau împreună foarte mult timp la noi. Iar copiii de la centrul de zi al asociației noastre de multe ori fac temele cu acești profesori, fie la matematică, fie la română, la franceză, diferite discipline pe care le-au predat rezidenții noștri. Și acest copilaș care a venit la centru a reușit să înțeleagă problema pe care poate că profesorul la catedră nu a reușit să o transmită așa cum și-ar fi dorit, au reușit să aprofundeze tema respectivă și s-a creat o relație pentru mulți ani, pentru că tânărul acesta ulterior a ajuns să facă liceul de matematică de profil și apoi să meargă la facultate, tocmai pentru faptul că a prins drag de matematică prin prisma experiențe și întâlnire cu acest profesor pensionar, vârstnicul nostru, rezidentul nostru. Deci asta e o poveste care surprinde pe toată lumea, un om care s-a îndrăgostit de o disciplină, de o știință, tocmai prin faptul că un vârstnic a predat cu atâta drag, cu răbdare, cu tact pedagogic, o temă la un moment dat. Și acum țin relația, își pun împlinirile unul altuia, iar când vorbim de voluntari, și voluntari la fel, sunt oameni minunați care, de exemplu, un domn inginer care a reușit să transmită un gând de mare folos. Era un tânăr într-o căutare a vieții, a sensului vieții și acest inginer i-a spus, acolo greșești, ar trebui să faci așa. Ce a spus, într-adevăr, a fost de mare folos și n-aș putea să dau exemplu concret, îl știu, dar să nu fie totuși vizibil acest exemplu, ci doar că sfatul pe care l-a dat acel bătrân l-a ajutat pentru totdeauna în a-și găsi soția, de exemplu. Asta e situația. Soția concret. Adevărată, concret. Deci a găsit partenerul de viață și a reușit să facă o familie frumoasă, o carieră și acum îl vizitează împreună cu toată familia pe acel bătrân. Mă gândesc că a devenit ca un fiu. Exact. Da. Ce ar trebui să înțeleagă tinerii? Care sunt dificultățile cele mai mari ale vârstnicilor? Probabil de singurătate, zic eu, și boala sunt cele mai mari dificultăți ale vârstnicilor. Adică tocmai ceea ce ei ar putea să suplinească, să completeze. Da. Poate că boala nu poate fi tratată decât în plan emoțional, spiritual sau prin apropierea sufletească. Multe boli, știm foarte bine, au vindecare în discuțiile cu cei dragi. Dar singurătatea are leac. Tocmai prin faptul că acești tineri, cum avem noi 400 de tineri voluntari anual, care găsesc la vârstnici multe răspunsuri la întrebările vieții lor. Dar boala este, sau efectul bolii este diminuat prin faptul că se simt că nu sunt singuri. Și amplificarea bolii e dată tot de singurătate, din păcate. Cum poate cineva, un tânăr, să se înscrie ca voluntar? Apelând sau să vină să dea o mână de ajutor? Sigur, sigur. Tineri voluntari avem din toată regiunea Nord-Est, chiar și de la București, avem din mai multe județe. Se pur și simplu sună la secretariatul instituției noastre, la birou și există o persoană care se ocupă de domeniul de tineret și voluntariat, pentru că avem mai multe servicii sociale noi în cadrul asociației. Și acolo doamna respectivă oferă pe tot parcursul voluntariatului atât îndrumare profesională, în carieră, adică avem cursuri pentru ei, nu doar îi primim la noi, ci și îndrumăm. Totodată devin membri ai familiei noastre, li se face un contract de voluntariat, diplomă și practic îi ajutăm dacă sunt tineri licenți să acceadă la anumite universități în afară prin această experiență de voluntar. Cred că am pedalat destul de mult pe zona asta a suferințelor, a bolii, a singurătății, da, persoanelor vârstnice. Care sunt bucuriile
acestora? Care sunt surâsurile bătrânilor, bunicilor noștri? Da, sunt multe bucurii pe care le vedem la ei. De dimineață noi începem cu Sfânta Liturghie și spiritul acesta al comuniunii hristice, euharistice, cred că dă sentimentul că suntem o familie și că au ajuns unde trebuie și că sunt alături de Dumnezeu și Dumnezeu este în viața lor. Toți vârstnicii care participă la liturghie pleacă fericiți. Asta este în mod clar, slujesc și eu, sunt la liturghie alături de colegii mei, preoții centrului și îi văd împliniți. După ce pleacă de la Sfânta Liturghie, merg la masă, la micul dejun, acolo unde îi așteaptă, spunem noi, de multe ori o masă gătită bine și e o bucurie. Apoi activitățile de terapie ocupațională pe care le au aceștia. Vin colegii noștri care realizează obiecte manufacturiale de tip handmade cu ei și pun în, au un film, au piesă de teatru, fac împreună cor, multe activități, biblioteca, citesc împreună. Adică toată ziua este plină de activități și îi vedem foarte fericiți. Apoi vine seara în care au din nou rugăciunea, au masa, bine, și la amiază o masă, sigur, și vin la specialiștii, psihologul, asistentul social, asistenții medicali, care permanent îi vizitează și îi încurajează. Dar sunt și oameni triști, oameni care au ajuns acolo la noi fără voia lor, dintr-o necesitate practică și imediată, medicală, și care până găsesc bucuria, ar trebui să accepte situația ca o problemă în viața lor. Și pe aceștia încercăm să-i bucurăm. Sunt mulți la pat, care nu se pot deplasa. 70% dintre ei sunt imobilizați, din păcate. Și foarte multe activități noi le-am transferat la cameră. Mici activități cu kinetoterapeutul, jocuri, kinetoterapia în sine, ca și disciplină sau ca mod de recuperare, îi fericesc foarte mult. Pentru că avem multe aparate de recuperare și sunt ca niște copii, se joacă între ei cu minge, cu un aparat de elongație, cu biciclete, cu bandă de alergare și cu toate celelalte. Sunt niște lucruri, activități care chiar îi vedem fericiți plecând de acolo cu spatele mai bine, cu mobilitatea mai mare și este un lucru foarte frumos. Încerc să fac schimbul, să coborăm un pic media de vârstă. Am văzut pe aceste pliante pe care mi le-ați adus că aveți destul de multe activități și cu tinerii și cu copiii. Cum reușiți să legați cele două categorii de persoane? Interacționează? Sunt activități comune sau sunt separate una de celelalte? Da, unele sunt separate, făcute doar de terapeutul ocupațional cu ei, dar zilnic avem activități în comun. Avem centru de zi pentru copii, avem 100 de beneficiari în cadrul acestui centru, copiii din mediul defavorizat și 30 de copii cu sindrom Down, autism și ADHD. Cei mai fericiți sunt cei care au deficiențe, care vin la bătrâni și sunt o terapie pentru ei, mai ales cei cu sindromul Down, pentru că, după cum știți, au cromozomul iubirii, caută îmbrățișările permanent. Iar bătrânii trebuie așteaptă să se simtă că sunt îmbrățișați și este o iubire care nimeni nu poate rupe, știți? E foarte frumos ceea ce se întâmplă la întâlnirile dintre cei cu sindrom Down, chiar și cei cu autism, care acceptă să fie îmbrățișați, puțin dintre ei, din păcate. Deci acestea sunt activitățile intergeneraționale. Avem activități de efectuare a temelor, cum spuneam, care sunt profesori, efectuează teme cu ei. I-am rugat pe colegii mei să fie întâlniri cât mai dese și să uită la film împreună sau au piese de teatru care se facă împreună sau un cor. Liturghia de multe ori este împreună. Sunt elemente importante care îi pun în legătură pe cei tineri cu cei în vârstă. Deci să înțeleg că sunt 105 vârstnici și care sunt permanent la centru și aveți și încă 100 de copii la centru de zi. De zi, care vin câte 20 pe grupă, vin câte 20 într-o zi și încă 30 de copii cu deficiențe sau tineri cu deficiențe, copii și tineri care vin din proximitate, care nu-și permit, toate aceste servicii sunt gratuite, care le oferă echipa noastră pluridisciplinară, adică terapie ocupațională, terapia prin mișcare, logopedia, sala senzorială, kinetoterapia,
terapia ABA, consiliere psihologică, sunt doar câteva dintre terapiile și activitățile de recuperare în cadrul centrului. Iar la centru de zi, în care copiii își fac temele sau servesc masa, asta e regula, că toată lumea servește masa, copiii vin cu microbuzul nostru, sunt aduși și cei cu deficiențe, cu părinții, care să fie însoțiți neapărat, și vin la noi câte 20 pentru a efectua temele, pentru a face activități ludice, de îndrumare, consiliere psihologică, socială. De unde sunt aduși copiii? Teritoriul Galva la Trotușului conține un număr de 14 comune și 2 orașe din preajma Oneștiului. Orașul Târgu Ocna, Slănic, Moldova și 14 comune din această regiune. Acesta este grupul țintă de unde noi recrutăm. Majoritatea sunt din comuna Oituz și comunele mai apropiate acestei comune, în principiu, și din Onești. Dar avem beneficiari sau pacienți din, cel puțin la centrul rezidențial, din 13 județe din țară, nu doar cei din zonă. Am înțeles, îmi spuneați de masă. Ea este pregătită în cadrul centrului sau ați externalizat acest serviciu? Sau cum e? Avem o cantină socială a noastră, proprie, și noi gătim natural cu produsele de la noi, din zonă, pentru că suntem în mediul rural. Și avem bucătarii noștri și personalul dedicat acestui domeniu. Și câte din serviciile pe care le oferiți sunt interne? Spuneți de acele activități pe care le faceți, spuneți de psiholog? De... Toate sunt interne, că sunt cu oamenii noștri. Medicii sunt... Din cei angajații pe care... Permanent, da. Numai că medicii, din păcate, noi nu reușim să plătim 6-7 medici. Și atunci avem contracte de prestări servicii, alții vin gratuit, alții sunt plătiți part-time și ajung la noi. Avem și medicul nostru de familie care este permanent alături de noi, dar sunt medicii diferite specialități care sunt chemați la nevoie. Pediatrii, psihiatrii, boli interne, endocrinologi, medici neurologi, da, toate care sunt afecțiuni care ne regăsim. Chiar și copiii sunt diagnosticați de acești medici, bine, pediatrici, bine, evident. Nu știu cum funcționează efectiv această zonă. Aveți parteneriate punctuale, personal sau cu diverite instituții? Mă gândesc cu alte spitale din județ sau numai? Avem și parteneriate cu spitalele, toate spitalele din județ, majoritatea cele din județul Bacău, dar avem și parteneriate sau colaborări punctuale pe anumite proiecte europene, care sunt obligatorii ca indicator de atins aceste colaborări medicale sau cu anumite cabinete. Și atunci, ca să creștem indicatorii, avem colaborări pe 2-3 ani, de exemplu, cu medici pe care îi plătim din banii proiectului. Mi-e și teamă să vă întreb cum vă descurcați. Dar o să vă întreb lucrul ăsta. Am citit undeva și vă rog să-mi confirmați sau să-mi infirmați dacă așa este, faptul că centrul de la Hârja a devenit în timp unul dintre cei mai mari angajatori din zonă, cu toate că vorbim de o activitate filantropică, socială, însă toate astea o să vă rog să mi le spuneți după o scurtă pauză în care vom urmări o exegeză biblică realizată de părintele Cezar Paul Hârlăoanu, decanul Facultății de Teologie Ortodoxă Dumitru Stăriloae. E o rubrică foarte îndrăgită de cei care ne urmăresc. Vă invit să o vedem și apoi vom reveni în studio. Ziua, bine ne-am regăsit, ca de obicei, deja la întâlnirea noastră săptămânală, la periplul nostru săptămânal prin paginile Scripturii Noului Testament, la acest mic demers exegetic în Scriptura
Noului Testament, în contextul în care încercăm să pătrundem puțin în sensul și în mesajul Evangheliilor Duminicale. În duminica aceasta în care ne aflăm, duminica a 30-a după Rusalii, suntem într-un context cu totul și cu totul aparte, un context dat de faptul că e o duminică ce precede serbarea și sărbătoarea Sfântului Apostol Andrei, ocrotitorul românilor, și în același timp ziua națională. În acest context, mă gândeam că biserica rânduiește ca în această duminică a 30-a să fie spre lectură în bisericile noastre o pericopă evanghelică preluată din aceeași Evanghelie după Sfântul Luca, din capitolul 18, versetele de la 18 la 27. În calendarele noastre, dacă ne uităm, vom vedea că această pericopă poartă denumirea, așa cum observăm acolo, ca fiind dregătorul bogat și păzirea poruncilor. Pentru cel care lecturează textul biblic din Sfânta Scriptură, din Noul Testament, sau pentru cel care prezent în biserică va asculta mesajul Evangheliei lecturat de către preot, acela poate observa cu ușurință asemănarea dintre această pericopă și o altă pericopă lecturată ceva în urmă în biserica noastră, și anume în duminica 12-a după Rusalii, o pericopă care vorbea pe atunci despre tânărul bogat, pericopă care era luată din Evanghelia după Matei, din capitolul 19, versetele de la 16 la 26. În esență, cele două pericope evanghelice vorbesc despre același lucru. Un tânăr bogat, un dregător, care vine la Mântuitorul Iisus Hristos să-L întrebe ce să facă pentru a moșteni viața cea veșnică. În acest context al Evangheliilor sinoptice, mă gândeam să poposim împreună astăzi și să medităm împreună asupra versetului 23 din această pericopă. Verset care spune așa: iar el, auzind acestea, s-a întristat căci era foarte bogat. Este vorba, în mod firesc, de atitudinea pe care dregătorul acesta bogat, tânărul acesta bogat, o are în momentul în care află răspunsul Mântuitorului la întrebarea lui, răspuns care spune, printre altele, vinde toate câte ai și le împarte săracilor și vei avea comoară în ceruri și vino de urmează mie. În urma acestui răspuns extrem de clar, de hotărât, spune evanghelistul Luca că tânărul s-a întristat. Și asupra acestei expresii mă gândeam să poposim astăzi. În textul original apare cumva sub forma aceea de a deveni foarte trist, pentru că este folosit acolo periupios egeneto. Cuvântul acesta este în esență un cuvânt compus din prepoziția peri, care înseamnă în jurul, împrejurul, în legătură cu, și adjectivul liupe, care înseamnă întristare, tristețe, supărare. Unirea celor două, pentru a da cuvântul acesta nou pe care îl întâlnim în Evanghelie astăzi, vine tocmai pentru a arăta intensitatea sentimentului desemnat prin adjectivul respectiv. El poate fi tradus în mod firesc în limba română prin foarte trist, prin foarte îndurerat, foarte supărat sau, de ce nu, foarte mâhnit. Cuvântul își păstrează nuanța aceasta și în limba greacă clasică, dar în același timp și în greaca Septuagintei, traducerea Vechiului Testament din limba ebraică în limba greacă. Astfel, îl putem întâlni în Septuaginta, spre exemplu, în capitolul 4 al cărții Genezei, în versetul 6, atunci când spune, spre exemplu, Scriptura așa: că Dumnezeu a spus către Cain: pentru ce te-ai întristat și pentru ce s-a posomorât fața ta? Pentru ce ai devenit trist? În esență pare, de fapt, să-L întrebe Dumnezeu pe Cain în momentul în care observă supărarea acestuia, supărare generată oarecum de faptul că Dumnezeu a privit spre jertfa lui Abel și a refuzat oarecum să privească spre jertfa lui Cain. Înțelegem că Scriptura subliniază în contextul acela din Geneză, din capitolul 4, intensitatea mâhnirii, intensitatea supărării lui Cain, intensitate care îl frământă pe acest
succes atât de mult încât în cele din urmă roaderea internă îl va duce spre a-l duce pe Abel la câmp și în cele din urmă spre uciderea acestuia. În același cuvânt folosit în Septuaginta îl reîntâlnim, spre exemplu, în Cartea Psalmilor și acolo înțelegem că, de fapt, cuvântul devine oarecum, aș putea spune, o marcă a tristeții. Desemnează, în esență, tristețea, pentru că îl întâlnim, spre exemplu, în doi psalmi concomitenți, spre deoparte psalmul 41 și apoi psalmul 42, respectiv versetele 6 din ambii psalmi, care spune așa: pentru ce ești mâhnit, suflete al meu, și pentru ce mă tulburi? În contextul acesta al rugăciunii psalmistului și al privirii interioare pe care o exersează psalmistul, înțelegem de fapt că acest cuvânt trimite, cum spuneam, spre tristețea aceea profundă, tristețe care uneori poate deveni în viața omului, de ce nu, soră cu depresia, una dintre bolile comune ale societății contemporane. În Noul Testament, el este întâlnit de două ori. Spre exemplu, în acest context, pe de o parte, când ni se spune că tânărul s-a întristat, în versetul 23 și apoi în versetul 24, unde ni se spune așa că văzându-l întristat, Iisus a zis că de greu vor intra cei ce au averi în împărăția lui Dumnezeu. Apoi, mai este folosit în momentul în care Evanghelia dorește să sublinieze mâhnirea lui Irod, regele Irod, atunci când Salomeie, fiica Irodiadei, cere acestuia capul Sfântului Ioan Botezătorul. Mai apoi îl regăsim în Evangheliile sinoptice, spre exemplu în Evanghelia după Sfântul Evanghelist Matei și în cea după Sfântul Marcu, în contextul în care Mântuitorul Iisus Hristos se retrage în grădina Ghețimanii pentru a se ruga. Și înțelegem că devine oarecum o emblemă, dacă aș putea să mă exprim astfel, a suferinței și tristeții pe care o experimentează Mântuitorul Iisus Hristos în contextul acela sau momentul Sfintelor Patim, în momentul când intră în grădina Ghețimanii. Și spune Evanghelia așa, că întristat este sufletul meu până la moarte. Textul, întorcându-ne la Evanghelia pe care o avem spre lecturare și spre înțelepțire, de ce nu, în bisericile noastre în această duminică, textul de fapt subliniază intensitatea mâhnirii celui care vine la Mântuitorul Iisus Hristos cu scopul de a afla ce să facă pentru a dobândi, pentru a moșteni viața veșnică. Tristețea aceasta pe care o experimentează dregătorul bogat este oarecum o dovadă, în același timp, de ce nu, a regretului pe care el îl simte față de imposibilitatea sau incapacitatea lui de a se rupe de cele materiale, dar în același timp este o dovadă, poate, a sincerității cu care el inițial s-a apropiat de Fiul lui Dumnezeu întrupat. În contextul acesta ne putem gândi cât de ușor tristețea se poate naște, de ce nu, din atașamentul pe care omul de astăzi îl are în mod exagerat uneori și exacerbat față de toate lucrurile materiale care îl înconjoară. Mulțumim părintelui Cezar Paul Hârlăuanu pentru această exegeză. Suntem în studio împreună cu părintele Ilarion Mâță, consilierul social-filantropic al Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului. Părinte Ilarion, înainte de acest cuvânt al părintelui decan al Facultății de Teologie Ortodoxă Dumitru Stăniloae din Iași, ridicam acest semn de întrebare. Cum vă descurcați? Aveți atât de multe activități, atât de multe persoane de care aveți grijă, încât, da, mi-e frică să vă întreb, dar... 260 de persoane zilnic care servesc masa și care sunt îngrijite. Nu este un lucru deloc simplu. Avem, în primul rând, sprijinul Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului, în mod cert. După care vine sprijinul autorităților centrale, județene și sponsori, donatori, oameni de bine.
veniturile sau bugetul nostru este realizat din mai multe surse, evident, altfel nu s-ar putea. Avem o legislație care ne ajută, avem subvenția de stat și orice proiect pe care noi îl putem implementa, avem o echipă de scriere alături de consultanții noștri, de echipa proprie. Finanțăm proiectele acestea sociale, medicale, educaționale, în care practic putem plăti salariile și putem dezvolta ceea ce avem acum, fie achiziționând aparatură nouă, cum suntem acum în prim proces de modernizare a centrului medico-social rezidențial, printr-o hotărâre de guvern 973 din 2012 și ordinul 2765 din 2013, normele de aplicare la legea pe care am emitit-o, prin care noi am obținut finanțare de 1 milion de euro, adică 5 milioane de lei, în care noi modernizăm tot căminul, tot centrul rezidențial, cu lift medical acum nou, cu aparatură medicală, va fi un centru modern și la standardele europene, chiar, cu această finanțare. Deci, așa putem să facem, prin efort mare, prin scriere de proiecte, printr-o muncă susținută de către toată echipa noastră, zi și noapte. Când depunem proiecte, sunt săptămâni întregi care noi nu avem noapte, nu dormim și scriem pentru a prinde acea linie de finanțare. Am să încerc să vă provoc pe două din componentele pe care le-ați amintit. Prima ar fi aceea al sprijinului Arhiepiscopiei și aici știu că în Alpea Sfințitul Părinte Ioachim are o sensibilitate aparte atunci când vine vorba despre centrul de la Hârja. E adevărat că el acolo are o chilioară și vine destul de des la dumneavoastră și vizitează bătrâni. Am văzut niște imagini cu el jucând șah cu bătrânii, mai participând la ziua de aniversară. M-am intuit văzând niște imagini cu un tort acolo, cred că era ziua unui bătrân. Da, da, e foarte adevărat. Din 2006 în Alpea Sfinția sa ne sprijină necondiționat de când eram disperați să găsim bani pentru a ridica acest cămin, care este deci așezământul ansamblului este din 2006, iar căminul a început în 2010, cel nou, modern. În timp de 3 ani de zile noi am construit acest centru cu banii românilor plecați în statul New York, în comunitățile românești acolo, am primit finanțare. În același timp, Arhiepiscopia finanțându-ne cu banii acestei instituții. Deci am avut două surse de finanțare pentru a construi centrul rezidențial. Iar încă de la început, de când în Alpea Sfinția sa m-a delegat, m-a hirotonit pentru această misiune, și-a oferit salariul, ceea ce se întâmplă până în momentul de față. Și asta o spun fără a crea oarecum nici invidie și doar pentru a fi oarecum obiectiv și sincer și mulțumitor pentru tot ceea ce face ierarhul nostru. Stați un pic să derulăm. Deci salariul ierarhului este donat lună de lună așezământului de la Hârja. Și asta spune mult, cât de mult ține la această instituție și vine lunar la noi, are o chilioară, are un loc unde stă, unde locuiește cu noi. Are un loc în care petrece timpul cu ei, capela unde se roagă cu ei, face Sfântul Maslu, petrece timp frumos, de calitate cu acești bătrâni și nu numai ajutorul personal pe care oferă, ci și Arhiepiscopia oferă bani pentru salarii. Este cel mai mare finanțator al acestei instituții. Fiecare lună Arhiepiscopia oferă peste 100.000 de lei. 110.000 mai exact, lună de lună. Eu cred că și nevoile sunt mari, dacă spuneți cheltuim că peste 500.000 de lei lunar. Aveți 60 de angajați, da, plus, da, încă 20 de colaborări. Sigur. Dar n-aș neglija și îndrăznesc să vă întreb și în zona aceasta. Mă gândesc că poate contează, sigur, e mult mai important atunci când îți vine un sprijin pe un anumit program, pe un anumit proiect pe care ați spus că stați uneori și nopțile până târziu să le scrieți. Putem vorbi și de un sprijin, de o
nu știu, o susținere din partea unor persoane de bine, pentru că persoane obișnuite, nu neapărat patroni sau oameni foarte bogați care vin și vă sprijină. De ce vă întreb? Pentru că la fel, intrând pe paginile de socializare, pe site-ul centrului de la Hârja, iarăși am citit niște povești, am văzut niște imagini cu oameni care vin și sprijină efectiv cu, nu știu, cu sacoșă de cartofi. Iertați-mi exemplul pe care l-am dat. Aveți și astfel de situații, sau poate localnicii din Hârja, știind activitatea pe care o aveți acolo? Sigur, localnicii mai greu să sprijine, noi ajutăm pe ei. E un sat mic, 50 de familii, un sat de munte și noi avem îngrijirea la domiciliu și masa pe roți și oferim hrană fiecare zi bătrânilor noștri din sat și îi ajutăm noi pe ei, nu așteptăm ca ei să ne ajute pe noi, că nu au cum, fiind bătrâni și bolnavi și de multe ori în imposibilitatea de a se ocupa de ei înșiși. Dar avem persoane dragi sufletelor noastre care fac acele pomeni, parastase, care doresc să pomenească pe cei răposați, dragi sufletelor lor care au trecut în veșnicie, și la cantina noastră socială vin și facem împreună o slujbă de pomenire și oferim masa copiilor și bătrânilor de la centru. Deci, practic, e un ajutor pe care noi îl resimțim foarte mult și ne bucurăm și le mulțumim tare mult pentru acest sprijin deosebit. Atunci când ai sâmbăta o pomană sau duminica sau în orice zi, pentru că noi te oferim hrană nu numai sâmbăta când este pomenirea celor adormiți, acești copii și bătrâni mănâncă fiecare zi, cei 260 de oameni. E un ajutor constant pe care oferă oameni de ani de zile. Sunt și din afara țării, din Franța, din Italia, din Spania, români plecați și care vor să-și pomenească răposații la noi. Și aceștia nu vin doar cu o sacoșă de cartofi. Exact. Țin bani în cont sau vin personal când vin în concediu, ajung la noi. Și oameni de bine și anumite mănăstiri și asociații, suntem ajutați din mai multe direcții, adevărat. Cu toate acestea, chiar acum discutam cu colegii mei, pentru că se majorează iarăși salariul a treia oară în decurs de un an de zile, iarăși prețurile la alimente, la carburant, la utilități, toate ne dau peste cap. Nu știm cum să facem față anul viitor. Sunt calcule multe care le realizăm împreună cu echipa și sigur că ar fi un ajutor deosebit. În fiecare an noi scriem la Secretariatul de Stat pentru Culte. Au fost ani mai buni, anii trecuți, anul acesta care se încheie acum nu a fost ajutat deloc, din păcate. Nu s-a putut. Noi scriem proiecte ca să primim finanțare pentru alimente și utilități. Ar fi bine și ar fi nimerit ca să se finanțeze nu doar construirea de biserici, un lucru absolut necesar și e o nevoie pe care o resimțim, dar să sprijin și proiecte sociale ale bisericii, pentru că tot ceea ce face pe unitate de cult, pe parohia Sfântul Gheorghe Hârja. Eu am mai prins un fir din ceea ce ați spus și vă rog să mă lămuriți în sensul ăsta și revin la numărul de persoane. Deci pe lângă cei 105 bătrâni, pe lângă cei 100 de copii la centrul de zi, faceți și îngrijire la domiciliu? Sigur. Și aici câți beneficiari? 30 de beneficiari din două județe, din județul Bacău și județul Covasna, pentru că noi suntem aproape de graniță cu județul Covasna spre Târgu Secuiesc și acolo ajutăm românii din Secuime, pentru că sunt tot românii noștri, puțin cât sunt, dar pe ei ajutăm foarte mult. Și cu masă, cu tratamente, cu plata facturilor, cu tot ce trebuie, cu lemne. Sunt oameni foarte săraci. Și către aceștia se îndreaptă personalul pe care... Nostru, da. Avem un serviciu dedicat de îngrijire la domiciliu, medico-social. Și hrană, și asistență medicală, și consiliere, și orice suport au nevoie, noi îi sprijinim. Părinte, ne-am dus cu vorba așa și am intrat destul de mult în detaliu, deși cât am vorbit înainte de emisiune puțin, am convenit să discutăm despre specificul pastorației persoanelor bolnave, persoanelor vârstnice, dar iată că așa se întâmplă, nu e cum te gândești că procedezi, ci cum ne lăsăm și la voia Bunului Dumnezeu și dialogul a curs în sensul ăsta. Și iată, sunt anunțat în regie că mai avem 5 minute, câteva elemente legate de pastorația persoanelor bolnave și vârstnice pentru a nu rata complet acest subiect.
Pastorația este una cu totul diferită față de cea dintr-o urbe sau dintr-un oraș cu multe persoane tinere sau adulte. Este o pastorație aplicată spre nevoile medicale, sociale, psihologice și spirituale ale celor care practic n-are cine să le deschidă ușa și cine să le să îmbrățișeze pur și simplu, să le strângă mâna. Pastorația este diferită în mediul rural și într-o comunitate de oameni bolnavi, deoarece înainte de a ajunge la biserică, omul trebuie să fie pus pe picioare din punct de vedere medical. De exemplu, parohia noastră pune la dispoziție un microbuz în fiecare sărbătoare și aduce la biserică pe oameni. Asta de foarte mulți ani. Pentru că ei nu sunt credincioși ca și cei din oraș care vin cu transporturi în comun sau vin cu mașinile proprii sau pe jos. Ei sunt oameni mulți dintre ei pe care îi aducem cu căruciorul, cu scaunul rulant. Și la noi jumătate din biserică este plină de scaune rulante, de oameni cu deficiențe. Și atunci, ca să aduci pe acești oameni, trebuie să faci un efort. Ei nu se pot deplasa singuri. În primul rând, să le pui la dispoziție orice cale de acces și orice facilitate pentru a se întâlni cu Dumnezeu. Spovedania deasă, împărtășania continuă, nu deasă sau rară, cu Sfintele Taine. Grija pentru nevoile lor de bază. Trimitem echipa de băieți a centrului nostru, a instituției și le crăpăm lemne, așezăm lemnele. Aducem apă în casă. Le oferim tot ce au nevoie pentru spălat haine, dușul lor și toate celelalte. Sunt necesități pe care și sunt aspecte pe care nu le întâlnim în pastorația de oraș și a oamenilor care nu sunt bolnavi. De aceea medicul și echipa noastră mobilă face drumuri foarte dese la ei, aproape zilnic. Avem tratamente cronice pe care le realizăm pentru bolnavi cronici, pentru injecții, pe tratamente injectabile sau tratamentul pentru bolile care sunt apărute în viața lor în ultimul stadiu, cancere, tot felul de transport la spitalele care fac dializă sau toate acestea sunt facilitate prin instituția noastră. Chiar că și este mașină specială pentru dializă, noi ajutăm ca mașina să ajungă acolo și punem în legătură familia sau persoana cu instituția respectivă pentru chimioterapie și altele. Deci toate sunt făcute de organizația noastră, de parohia noastră. Părinte, mă leg și de faptul că sunteți lector universitar doctor în domeniul asistenței sociale. Cum îi simțiți pe studenți în zona asta? Vin spre asistență socială? Sunt dornici să activeze în domeniul acesta? Sigur că da, sigur că da. Părintele decan Paul Cezar Hlăoanu împreună cu echipa de conducere și cu toți ceilalți avem grijă de ei, sunt oameni foarte frumoși, studenții noștri, foarte aplicați prin nevoile vârstnicilor, a copiilor, a celor în suferință. Fac practică în centrele noastre, o echipă minunată de profesori, care practic fac ca aceste locuri să fie ocupate. Suntem cu 50-60 de persoane, de studenți în fiecare an, ceea ce înseamnă foarte mult în condiții care alte specializări similare în țară s-au desfințat. Asta înseamnă mult pentru noi. Părinte, vă mulțumesc tare mult și vă doresc succes în activitatea pe care o aveți, căci de succesul dumneavoastră depinde într-o mică sau îndrăznesc în mai mare măsură fericirea bunicilor noștri. Vă mulțumesc! Oameni buni, aceasta a fost ediția noastră de astăzi și vă spun, ca de fiecare dată, să nu uitați că la urmă rămân aceste trei: credința, nădejdea și dragostea, iar mai mare dintre acestea este dragostea. Doamnește!